Salutare băieți și fete și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal în care astăzi jucăm mare FIFA, guys, băgăm un kick-off. Așa că lăsați multe like-uri acolo dacă doriți să continui seria de FIFA. Dăm un ready, let's go. Dăm un classic match. Și vreau să jucăm cu Anglia și vreau să jucăm cu Manchester United versus, hai să băgăm tot Anglia? Nu. Nu, dacă aș băga Paris Saint-Germain, să-ți băgăm Paris Saint-Germain să fie... Vă dați seama? Așa, hai să-i dăm play match. Și dăm mare skip, let's fucking go, ok. Manchester United cu ăștia. Ok. Bun, bun. Mi-au luat mingi, ok. Ne concentrăm la joc. Ia, dai! Era să-i dau un gol. Era. O salvat-o frumos. Ronaldo. Ok. Bam! Urât, foarte urât Ronaldo. Urât, bă. Dai, Ronaldo, Su piciat pentru Ronaldo. Mare gol și-a dat frumos, bro. Mamă, Ronaldule. Cristiano Ronaldo ori Messi. Cristiano Ronaldo. Woo! Ia uite-l și Messi. Hai cu Messi dacă e. Dar este și Messi, că jucam cu... Dai, Messi, Ronaldo, ia, pas, Ronaldo, dai! Mi-a pus pedic, incredibil, mi-a pus pedic mie. Oh, nu uitați, băi, like-uri, subscribe-uri, follow-uri, de tăti câte o leacă, guys. Dai, pas lui Ronaldo, și, pentru Ronaldo. Păi să joacă, băi, 2-0, ok, oricum jucăm cu boți. Le-ați văzut? Erau la modul știi? Let's fucking go. Deci ăsta e al nostru, guys. Nu contează că jucăm cu boți, jucăm aici for fun, dar vrem content și pentru mini content, nu numai pentru voi. Wow, mai ales că joc de controller, e altceva. Hai să lăsăm și botul puțin să ducă pe partea noastră, îi luăm mingea, apărăm, dai, ducem. Zici că ești comentator la fotbal. Dai Ronaldo. Bă, dar Ronaldo stă bine acolo, să mor. Echipa, vedeți că e forță. 2 goluri din primele 13 minute, 12 minute cât e. Hai Ronaldo, hai Su. Mamă, cu capul. Su! Dai. Nu, e mingea mea. Dai. Mamă, aveam să bat al 3-lea gol cu Ronaldo, vă dați seama? Ia uite-l. Vă dați seama, 3 goluri cu Ronaldo numai. Mi se pare incredibil așa ceva. Mamă, ce vă dă goalkeeper-ul, bro. Dai, Ronaldo. Nu-i Ronaldo, știu că nu-i Ronaldo. Ok. Zice abonații, bă, dar alea... Măi, creme, dar ăla nu-i Ronaldo. Ronaldo ești cu numărul 7. Ok, bro, ok. I know. Ia. Dai.
Bă, penalt. Na, el îmi pune pedică. El mă împedică. Stai așa. Care, cu Ronaldo? Nu, cu Teles. Whatever. Îi dau mingea lui. A mea joacă pentru al lor. Dă-i. Ok. Ok, Mbappé, ok. Nu! Eu dau cu Ronaldo. Dă-i cu tot Tales ăsta. Nu prea cunosc jucători în afară de Ronaldo, nu prea cunosc pe nimeni. În general, eu nu sunt mare fan fotbal, deci paralela, că m-ați mai întreb și echipei, nu știu care jucător, rasio la modul cine dracu este. Adică că sunt așa paralel. Oricum. Mamă. Da, deci chiar și dacă-s boți, dacă echipa e bună, dacă tu poți să joci cu un bot care joacă într-o echipă bună, gen, nu știu cum să vă spun, dar te bate. Are șansă foarte mare să te bată. Ce dracu a fost asta? Pentru că aici e, nu știu cum să vă spun, e skill-based matchmaking, gen, depinde de și echipă, știi? Deci cam așa este situația, guys. Wes and Grills. Da, și su! Da. Ronaldo. Ia-l. Dă-i. Da. What the fuck? Ce-a fost cu camera, guys? Ronaldo. Băi, dacă Ronaldo ratează asta, băi, să mă bată tata. Ok, nu mereu nimerești în viață, bro. Nu mereu dai, nu mereu câștigi în viața asta, știi? Mamă, și joacă Ronaldo. Dar Ronaldo aleargă binișor. Uite-l. Ronaldo chiar e jucător extrem de bun, dacă stai să gândești. Și în viața reală și în joc. Vedeți? Să zicem, dacă eu puneam să joace Manchester United cu România, eu fiind România, Manchester United bot, eu perdeam. Pierd chiar și în fața la Artificial Intelligence, pentru că e depinde de echipe, depinde și echipă pui. Dacă pui una bună care e în viața reală bună, e jale. Știi? Bă, da, e și logic și contează chestia asta, dacă stai să te gândești. Că e Ronaldo. Și. Uite-l pe Ronaldo. Ronaldo, ia minge. Ia-o. Uite. Du-te, dă-i! Bravo, Ronaldo. Bravo. 3-0. Vedeți? Și nu e așa ușor să joci cu boții, cu Paris Saint-Germain, pentru că și în viața reală Paris Saint-Germain e echipă bună. Și vă dați seama că în viața reală, dar și în joc, e Messi, e Mbappé, e Neymar, e toți nebuni. Știi? Și așa simplu. By the way, formatul e altul pentru că filmez cu Nvidia. Cred că... Bravo. Au apărat-o. Dai. Filmez cu Nvidia, nu știu cum, pentru că e de la ceva de la Nvidia pentru recording, pentru că... Wow. Pentru că am lag dacă filmez cu OBS, mai ales pe GTA 5 sau pe... Și mai bine filmez cu asta, nu contează. Și mai filmez și 4K.
Deci o să fie calitatea 4K, suntem bine. Ok, deci s-a terminat prima repriză. A fost o repriză super ok, uitați-l pe Neymar. Ronaldo, toți nebuni. Bun, deci a fost super ok, accuracy 66%, ok. Ca să vedem, Ronaldo, nu știu dacă stă prea bine, eu l-aș pune mai bine aici. Nu că mă pricep eu cu jucătorii, dar așa zic și eu. Nu știu dacă ar sta Ronaldo bine în poartă. Ronaldo a obosit o jucat destul de mult, de câte văd. E cel mai obosit din echipă. Ok, lăsăm așa. Resume match. Continuăm cu a doua repriză. S-a schimbat și porția, s-a schimbat. Bun. Yes. A luat mingea lui Ronaldo. Dă, ok, ia mingea, aleargă. Dar Ronaldo aleargă destul de rapid. Băieții știe fotbal, băieții, mor. Că a fost un offside, ok. Și regulile la fotbal... Nu le cunosc așa bine, dar... Ca idee, așa, mai... Nu-s chiar așa de paralel, dar... Sunt așa mai... Care o dat? Bravo, brother. Nu știu cum... Sancho a dat. Bravo, brother. Nu-i cunosc, am mai spus, nu mă pricep la fotbal. Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going. Asta e schema din Berceni. Asta e schema lui Ronaldo. Să dea încolo. Hai că e schema lui Ronaldo, dacă... Eu chiar aș vrea să văd un meci. Pentru că există chestia asta de... Messi mai bun. Nu, Ronaldo e mai bun. Nu, Messi mai bun, știi? Că lumea e împărțită cu părerile. Cineva e cu Messi, cineva e cu Ronaldo. Și eu sunt foarte curios de un meci dintre Paris Saint-Germain și Manchester United. Băi, mega curios și să văd cine câștigă. Poate chiar mai multe meciuri dintre Neymar. Neymar thrives on running at defenders. Pas. Well, possession ceded. Ia, dă-i. Hakimi. Tremendous challenge. Ia mingea, dă în gol. Gata. Nici un gol n-a dat. Sunt curios dacă în viața reală ar fi așa. Pentru că în Manchester e Ronaldo în cealaltă e Messi. Dar din câte am înțeles în viața reală, vor să-l scoată pe Ronaldo din Manchester United. Nu am înțeles de ce. Repet, nu mă pricep eu cu fotbal, adică nu am citit așa mult. Dar am înțeles că vor să-l scoată sau ceva gen. Poate mă greșesc, poate mă corectați voi acolo în comentarii. Bă, puteam să dau, dar... Mai sunt în câteva minute, nu mai este așa mult. 2 de Ronaldo. Nu Ronaldo, știu.
ia pasul. Maguire. Știu că aia nu-i partea mea. Oh, they have it again. Îmi pun piedic într-una a mea. Dă, ia-l. Dă-i. Paris Saint-Germain, sloppy in possession. Nu. And the Bravo. keeper flings himself at the Golkeeperul ball. Golkeeperul mai sunt 20 minute de joacă. And played short. Dă-i Ronaldo-le! Bodies forward and the break looks on. Will they profit from this situation? Tot stadionul aleargă cu In Ronaldo. with a chance. And the keeper has denied him. Well, I've got to say, Derek, he was Nu e Ronaldo, e always in control of Dalot. that situation. Mă scuzați. Brilliant stuff. Nici nu, mi s-a părut că va cifra 7. Well, a shot from miles out. No way through. Read it well. And in with a real chance. Wow, cum a fost asta? Hai să uităm încă o dată. And it speaks to the Hai să uităm încă o dată, quality of guys. performance. Vreau să mai văd încă o dată chestia asta. Well, here's the replay, and when you've got the ball at the back, you've got to pass. I-a it dat forward. lui, i-a dat Ronaldo și su, i-a And dat he's been rightly mare gol. punished. Mamă, mi se pare incredibil cum se joacă. 6-0. Well, we're inside Wow. the final quarter of an hour now. Damn. Out and out pasting. 6-0. It's a perfect challenge. Mamă. Dar cu echipele mari se joci cel mai interesant pentru că și cele mai puternice. Sau să joci, de exemplu, Oh, the keeper Dar made a good ar fi routine. greu. It was anything but. de exemplu, eu să joc contra la un bot care joacă cu PSG o doing echipă well to win it puternică, eu back. să joc cu o echipă slabă, de exemplu, o echipă din România. Ronaldo. Chance to finish. Well, you've got to classify that as Am a încercat poor să facem o attempt. schemă, A long dar way nu wide. prea a ieșit. Deci cam așa este situația cu Well, fotbalul. Manchester United all Fotbalul. powerful. They've accelerated away in this one, Stuart. Well, what can you say about this performance? Oh, wait a minute. They could well be in. Oh, yes! A goal! Exactly what they were looking for. Ronaldo e zeu pe goluri, aveau dă goluri într-una. Ia uite-l. Mie mi se pare cel mai funny când fotbaliști fac așa. Ball taken off of him. He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net. Terrible defending. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Nice. Face Found de a așa pocket un of gol. space. Ronaldo a dat majoritatea golurilor, mi se pare Is this incredibil. the moment? He knew he had to make Wow, cum era Ronaldo să ia mingea. Trebuia să-i dai pas lui Ronaldo, cred. Trebuia eu să-i dau pas lui Ronaldo. Dacă îi dădeam eu pas lui Ronaldo și Ronaldo dădea golul, era incredibil. Bam. Ei. Possession one. Ia-o. Ronaldo. Ronaldo. Da, nu mai pune pedică. Didn't happen for them. Dă un coa. We will have 3 minutes of additional time at the end here. Dă-i. Pressing high and they have the ball. Nu, trebuia să-i dau mamă cu joacă și portarul joacă. El n-are stres. And there Gata, comes 90 the final minute. whistle. Manchester United are the winners today. Cam asta a fost meciul, guys. He's feeling the pressure. A fost foarte frumos. 7-0. Le-am dat easy shot-run la PSG. Din păcate. Sau din fericire. Pentru mine din fericire.
Bine, na, toate echipele sunt bune. Nu vreau acum să zic, bă, o echipă e mai bună ca alta. Serios. Toate sunt bune și Ronaldo, dar Ronaldo joacă forță, nu știu dacă în viața reală chiar are așa un skill. Bă, da, în joc rupe. O dat 4 goluri câteodată. 3 goluri. Vreo 4 goluri le-a dat el și vreo 3 altcineva. Sau că are el 4 și 2... I don't know, dar a fost frumos. Deci cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Eu închid. Vedeți și voi GeForce Experience. Am filmat și în 4K, deci după părerea mea e ok. Eu vă las. Mă bag la editat, ceau.